BlackRock vrea să schimbe regulile jocului financiar. Ce planuri ascunse au și cum ne vor afecta pe toți? Salutare tuturor și bine ați revenit la segmentul Crypto aici! Sunt Ioana Pascal și astăzi vom discuta despre unul dintre cele mai puternice nume din finanțele globale, BlackRock. Da, exact acel BlackRock care controlează trilioane de dolari și care, prin mișcările sale strategice, ar putea să redefinească întregul peisaj financiar. Vom afla ce se ascunde în spatele deciziilor lor și cum ne pot influența viețile de zi cu zi. De asemenea, vom explora un subiect care se află în plină ascensiune și care ar putea să redefinească în mod fundamental modul în care ne gândim la investiții și la gestionarea activelor. Tokenizarea activelor din lumea reală, Real World Assets. Așadar, rămâneți cu mine, pentru că ceea ce urmează să discutăm vă va pune serios pe gânduri. Ce reprezintă mai exact tokenizarea activelor din lumea reală, Real World Assets? Știu, când auziți cuvinte precum tokenizare și blockchain, s-ar putea să vă gândiți automat la concepte tehnice complicate care sunt doar rezervate pentru experți în tehnologie sau investitori avansați. Dar stați cu mine pentru câteva minute și veți vedea că nu este atât de complicat pe cât pare. De fapt, această tehnologie emergentă ar putea deschide uși noi și interesante pentru oricine este interesat de investiții. Fie că ești un investitor experimentat sau doar un curios care vrea să înțeleagă mai bine acest domeniu. Pentru a vă da un exemplu simplu, imaginați-vă că într-o bună zi veți putea să dețineți o mică parte dintr-o clădire de birouri din New York sau o bucată dintr-o operă de artă faimoasă, pur și simplu cumpărând un token digital. Nu mai trebuie să aveți milioane de euro în cont pentru a investi în astfel de active, este suficient să aveți acces la internet și un mic capital pe care să îl investiți. Acum că v-am captat atenția, să intrăm în detalii și să vedem ce sunt mai exact aceste Real World Assets și cum funcționează procesul de tokenizare. Pentru a înțelege asta, trebuie mai întâi să ne întrebăm ce este un activ. În sensul tradițional, un activ este orice resursă de valoare deținută de o persoană, companie sau altă entitate. Acestea pot fi lucruri precum proprietăți imobiliare, mașini, obligațiuni, acțiuni, opere de artă, dar și resurse mai puțin tangibile, cum ar fi drepturile de autor sau patentele. În lumea digitală, tokenizarea transformă aceste active într-o formă digitală care poate fi deținută și tranzacționată pe blockchain. Tokenizarea este procesul prin care un activ fizic sau intangibil este reprezentat sub forma unui token digital, care poate fi tranzacționat în mod liber pe piețele descentralizate. Acest lucru înseamnă că activele care înainte erau dificil de deținut, gestionat sau vândut, pot fi acum fragmentate în unități mai mici și distribuite unui număr mare de investitori. Imaginați-vă că dețineți un token care reprezintă 0,01% dintr-un apartament de lux din Londra. În loc să fiți singurul proprietar, împărțiți dreptul de proprietate cu alți 9.999 de oameni. Acest lucru vă oferă posibilitatea de a investi în active la care astfel nu ați avea acces, în timp ce vă permit să vindeți sau să cumpărați fracțiuni din aceste active, așa cum ați face cu acțiunile la bursă, de exemplu. Sunteți curioși de procesul de tokenizare? Acesta poate fi descris în câțiva pași simpli. 1. Evaluarea activului. În primul rând, activul trebuie evaluat pentru a determina valoarea sa totală. Aceasta va ajuta la stabilirea prețului fiecărui token individual. 2. Crearea de tokeni. Odată ce valoarea activului este stabilită, se creează un număr corespunzător de tokeni digitali. 3. Stabilirea contractelor inteligente. Contractele inteligente sunt esențiale în acest proces. Acestea sunt programe auto-executabile pe blockchain, care asigură că toate tranzacțiile și drepturile asociate tokenurilor sunt respectate în mod automat și transparent. 4. Vânzarea și distribuția tokenului. Acum că tokenul este creat, acesta poate fi vândut prin vânzări publice sau private.
5. Gestionarea și guvernanța activului. Deținătorii de tokenuri au dreptul de guvernanță în ceea ce privește activul tokenizat. 6. Tranzacționarea pe piețele secundare. Unul dintre cele mai mari avantaje ale tokenizării este că tokenurile pot fi tranzacționate liber pe piețele secundare. Bine, dar poate vă întrebați care sunt beneficiile. Beneficiile tokenizării activelor din lumea reală. Tokenizarea nu este doar o inovație tehnologică. Este o schimbare profundă în modul în care privim și gestionăm activele. Să aruncăm o privire asupra principalelor beneficii pe care le oferă tokenizarea. Accesibilitatea democratizată. Tokenizarea democratizează acest acces, permițând oricui, indiferent de capitalul disponibil, să investească în aceste active. Lichiditatea crescută. Activele, cum ar fi imobilele sau operele de artă, devin mult mai ușor de tranzacționat datorită tokenizării. Reducerea costurilor. Procesul de tokenizare elimină mulți dintre intermediarii tradiționali, cum ar fi broker imobiliari, băncile și avocații, ceea ce reduce semnificativ costurile asociate tranzacțiilor. Securitatea și transparența, cea mai importantă. Blockchain-ul oferă un nivel de securitate și transparență care este greu de egalat de alte sisteme. Diversificarea investițiilor. Tokenizarea permite investitorilor să își diversifice portofoliul mult mai ușor. Avantajele ca avantajele, dar probabil pe voi vă interesează cel mai mult care sunt riscurile. Deși tokenizarea oferă nenumărate avantaje, există și provocări și riscuri care trebuie luate în considerare. Incertitudini regulatorii. Legislația privind tokenizarea activelor și utilizarea blockchain-ului este încă în curs de dezvoltare în foarte multe țări. Acest lucru poate crea incertitudini pentru emitenții de tokenuri și pentru investitori. Adoptarea pieței. Succesul tokenizării depinde în mare parte de adoptarea pe scară largă de către investitori și dezvoltarea infrastructurii necesare. Riscuri de securitate. Deși blockchain-ul este cunoscut pentru securitatea sa, acesta nu este imun la atacurile cibernetice. Volatilitatea și stabilitatea. Ca orice tehnologie emergentă, tokenizarea și blockchain-ul pot fi supuse unor fluctuații mari de preț și incertitudini pe termen scurt. Doresc să vă amintesc că dacă v-a plăcut ce ați văzut până acum, puteți să vă arătați suportul dând un like și abonându-vă la canal. Ok, acum să continuăm cu video. Aici începe partea interesantă. BlackRock, The Tokenization of Everything. Pentru a înțelege impactul real al tokenizării, este important să discutăm despre unul dintre cei mai mari jucători din domeniul financiar global, BlackRock. Această companie, cunoscută pentru gestionarea activelor de trilioane de dolari, a început să exploreze serios tokenizarea și utilizarea blockchain-ului în finanțele tradiționale. Să vă povestesc puțin despre viziunea celor de la BlackRock. Imaginați-vă un viitor în care tot ce dețineți, fie că este vorba de casă, mașină sau chiar banii din bancă, este transformat într-un token digital pe un blockchain controlat de cei de la BlackRock, desigur. Da, ați auzit bine. În loc să dețineți efectiv bunurile, veți avea doar niște tokenuri digitali care să reprezinte acele bunuri. Poate sună ca science fiction, dar este un plan foarte real și ambițios pe care cei de la BlackRock doresc să-l pună în aplicare. În ianuarie, când BlackRock a lansat ETF-ul său pentru Bitcoin, Larry Fink, CEO-ul companiei, a spus că aceasta este doar primul pas într-o revoluție tehnologică. Dar să fim sinceri, acest ETF transformă Bitcoin dintr-un sistem financiar descentralizat într-un simplu activ. Dacă instituțiile financiare preiau controlul, ar putea risca să înlocuiască inovațiile precum Lightning Network cu un sistem centralizat care să nu mai permită dezvoltarea unui sistem financiar alternativ. Ați citit despre clauza din documentele ETF-ului BlackRock, care le permite să dizolve fondul în anumite condiții? Acest lucru se întâmplă deja cu ETF-ul lor rusesc după invazia din Ucraina. Imaginați-vă că dacă Bitcoin începe să amenințe dolarul american, ETF-urile ar putea fi închise și veți primi doar bani în schimb, nu Bitcoin. În ce fel de sistem trăim? Nu-i așa?
Acum, haideți să discutăm despre manipularea pieței. Da, știu, nu este un subiect pe care am vrea să-l dezbatem, dar este real. Există dovezi că mari entități financiare precum JP Morgan au manipulat prețul metalelor prețioase. BlackRock colaborează cu JP Morgan pentru ETF-ul Bitcoin, iar asta ridică unele întrebări. Dacă au manipulat alte piețe, ce îi oprește să facă același lucru cu Bitcoin? Aș vrea să-mi scrii părerea ta în comentarii legat de acest subiect. Ați auzit de ACG? Ideologia ACG se referă la un set de principii și criterii utilizate pentru evaluarea și integrarea factorilor de mediu, social și de guvernanță, environment, society and governance, în decizii de investiții și în managementul corporativ. BlackRock încearcă să se distanțeze de acest concept, dar continuă să îl implementeze sub alte denumiri. Tot ce face este să încerce să controleze piețele noi și să integreze ideologia ACG în sistemele financiare digitale. Când spun asta, mă gândesc la cum încearcă să ne manipuleze percepțiile și să ne controleze prin măsuri de sustenabilitate. Aș vrea să știu ce credeți voi. E cu adevărat vorba de sustenabilitate sau despre control? Este ACG un instrument pentru a ne proteja planeta sau doar o altă modalitate de manipulare a piețelor? Scrie-mi în comentarii, aș vrea să aud și părerea ta. Tokenizarea activelor poate duce la un sistem financiar extrem de controlat. Imaginați-vă o lume în care toate tranzacțiile și proprietățile sunt monitorizate și gestionate prin blockchain-uri private. Totul devine centralizat, iar libertatea noastră financiară este pe cale de dispariție. BlackRock nu este singura entitate care visează la un sistem de acest gen. Alte organizații, cum ar fi Banca pentru Reglementare Internaționale, lucrează la crearea unor monede digitale, de bănci centrale și a ID-urilor digitale. Acestea nu sunt doar cumpărături de viitor, sunt pași către un sistem financiar totalitar, în care absolut totul este monitorizat. Tokenizarea activelor din lumea reală nu doar că deschide noi oportunități pentru investitori, dar are și potențialul de a schimba fundamental economia globală. Prin creșterea lichidității și reducerea costurilor de tranzacție, tokenizarea poate contribui la o economie mai eficientă și mai inclusivă. În plus, democratizarea accesului la investiții poate reduce inegalitățile economice, permițând unui număr mai mare de oameni să participe la creșterea economică globală. Acest lucru ar putea duce la o distribuție mai echitabilă a bogăției și la o economie mai stabilă și mai rezilientă. Pe de altă parte, trebuie să fim conștienți și de riscurile pe care le implică această tranziție către o economie digitală. În special, există riscul ca unele segmente ale populației să fie lăsate în urmă, din cauza lipsei de acces la tehnologie sau a cunoștințelor necesare pentru a participa la noile piețe digitale. Este important ca guvernele și instituțiile financiare să ia măsuri pentru a asigura o tranziție echitabilă și să ofere educație și suport celor care au nevoie. Tokenizarea activelor din lumea reală este una dintre cele mai interesante inovații a secolului 21. Ea promite să democratizeze accesul la investiții, să crească lichiditatea piețelor și să reducă costurile de tranzacții. Totuși, ca orice revoluție, aceasta vine și cu provocări și riscuri care trebuie gestionate cu mare atenție. Pe măsură ce tehnologia blockchain continuă să evolueze și să fie adoptată pe scară largă, este esențial ca investitorii să rămână informați și să înțeleagă atât oportunitățile, cât și riscurile asociate cu această nouă eră a finanțelor. Vă mulțumesc că ați urmărit acest video până la final. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal pentru a nu rata episoadele următoare și să apăsați pe clopoțel pentru a fi notificați imediat ce postăm ceva nou. Comentariile voastre sunt extrem de importante, așa că lăsați-ne părerile și întrebările voastre. Suntem aici să discutăm. Pe mine mă puteți urmări pe platforma X la Ioana Pascal pentru actualizări și discuții suplimentare despre piețele financiare și cripto. De asemenea, nu uitați să verificați linkurile utile din descriere. Pe data viitoare, stay safe, much love!